Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi suntem aici alături de noul brawler Jae Young, cred că așa se pronunță numele lui. Am ajuns la 960 de trofei, am dat speedrun aici cu Daniel, efectiv cel mai W cu echipier. O să joc alături de el astăzi pe vocal. Nu uitați de un like, un share și subscribe că poți să-l activați dacă vreți să mai facem clipuri de genul. La update-ul nou o să pușesc brawlerii să îi arăt aici, pentru că să nu mai vorbesc de acest brawler având în vedere că a venit în joc și pot direct să îl testez în gameplay. Așa că ce pot să zic, hai să dăm drumul, lăsați-mi în comentarii idei de clipuri dacă mai aveți. O să-l testez ca să văd cât de bun este cu adevărat, pentru că am jucat deja o grămadă de Brawl Ball. O să-l testez astăzi pe celelalte game moduri. O să jucăm un match de duo, o să jucăm un match de gen grab, un match de hate și un match de bounty. Aceste două game moduri fiind noi, o să le mai testez. Bun, deci avem un match la duo, un match la gen grab, un match la hate și un match la bounty. Eu zic că putem să facem asta. Ia vezi ce mapă e. Ne-a băgat în primul match și hai să vedem ce putem să facem. Eu zic că ăsta este cel mai greu game mode dintre toate, că nu m-am mai jucat duo de o grămadă de timp. Am învățat mai mult abilitățile acestui brawler, mi se pare că este foarte bun. Am și zis-o de mai multe ori, cel mai bun brawler de suport din jocul ăsta, fără discuții. Acum, de exemplu, Daniel a făcut un kill și cu ajutorul vitezei mele. O să-ți dau aici heal, o să-i dau aici damage mult și cred că l-am bătut. Oh, nu l-am bătut. Hai să nu mă bag raș, că cine știe. S-a spawnat cu echipierul lui? Ok, nu cred că o să putem câștiga, maxim să luăm locul 2, pentru că ea din mid acolo au o grămadă de power cuburi. O să mă duc pe spike-ul ăsta. Nu, sunt prost. Nu prea merit Air Max pe acest brawler în aceste momente. Ai grijă. Mort? Putem să o facem. Da, am zis, ăsta o să fie cel mai greu game mode, pentru că aici nu prea se moare, mai ales acum la tier maxim, când suntem la ultimele meciuri. Ok, heal. Nu te băga rush pe ei, e ok, putem să așteptăm, avem mai multe power cuburi, suntem superiori. Numai să ne ducem pe mid, pentru că acolo sunt player cu multe power cuburi. Trebuie să jucăm mai pasiv, din păcate. Uite, de aia zic, acum s-au băgat într-o bătaie. Surge a câștigat, au mai rămas 2 solouri, cred. Sau fi bătut toată echipa? Cred că a bătut toată echipa. Hai grijă. Oh, Rico aici. Mort. Nice. Nice. Mamă, câte power au ăștia. Ce prost m-am băgat raș. Dai că poți. Bravo. Rămâi în viață. Bine jucat. Bă, am ieșit locul 2. Și dacă pierdem în momentul ăsta, suntem bine. Bun. Primul match câștigat la Duo Showdown, locul 2. O să-l numesc ca un win. GG's, avem plus 12, mai avem 3 meciuri și o să dăm Gem Grab, unde avem o mapă destul de bună de brawlerul ăsta. Perfect, ai luat gadgetul ăsta ca un Ash. Avem Chester în echipă. Dacă Chester știe măcar să spameze hiturile alea, ar putea să-l bată pe Ash lejer, pentru că e counter. Opa, Ash vine pe mine. Trebuie să facem schimb de lane-uri. Chester, te rog. Bravo, Chester. Asta vreau să văd. Emotional damage. Dă el. Bun. Bravo, Daniel. Ia heal. Mă, chestia la brawlerul ăsta e că el e așa destul de bun, dar în același timp trebuie să ai și o echipă bună, pentru că e un brawler de suport și până la urmă eu doar pot să ajut echipa. Bine, are și abilități de dat damage mult, nu zic nu, adică și hitul lui e destul de lung, dar uite, acum de exemplu Ash-ul ăsta aici e foarte riscant, foarte riscant. Așa. Dă-i tapuri după el. Bun. Ok, câștigăm, dar nu pot să mă bucur pentru că văd că Chester e într-o situație nașpa. Ok, putem să lăsăm pe Chester să moară și să mă duc eu pe Ash. Mort, mamă, perfect, Daniele, W gameplay. S-a produs aici content. Asta s-a produs. 0-0, cele mai bune statistici, se știe, încă 2 meciuri pentru tier maxim. Hai să vedem. Au Chuck, avem și noi Chuck. Mă, cred că putem, pentru că eu am splash, putem să-i batem, mai ales că poți da un turret al lui Jesse. Am pierdut la 3%, bro. Bă, nu știu, nu prea a fost vina nimănui, mai mult a fost pur și simplu compul lor mai bun. Chuck nu e un brawler așa de bun pentru mine, pentru că eu nu pot să-i dau heal sau speed de la distanța asta, deci cred că asta e o problemă. Ok, hai să câștigăm meciul ăsta și cred că ar fi ok să câștigăm ăsta și încă unul să fie gata. Ok, avem o echipă care s-ar putea să se potrivească binișor, mai ales că ăștia au Mandy și noi avem Nani. Cred că se va potrivi binișor. Daniele, de ce fugi de mine când vreau să-ți dau heal? Ok, nice. L-am bătut înainte să mă omoare, s-a activat scutul, am plecat.
Dacă vreți părerea mea mai în ansamblu despre Brawler, aveți un live pe canalul meu, îl aveți în descriere, sper să nu uit să-l las, unde am deblocat Brawlerul și acolo l-am testat cu abonații și am vorbit despre el mai mult decât să-l joc și să-l pușez propriu zis. Bine, de jucat l-am jucat, dar de pușat nu prea l-am pușat, mai mult am testat ce poate să facă și văd că meciul ăsta îl câștigăm. Bravo Daniele că ți le-ai inul acolo, că am văzut că ți l-ai ținut până acum. Forță, bravo! Aia zic. Am fost cam slăbuț meciul ăsta, am fost cam slăbuț. Nu prea mi-a plăcut cu Mandy pe lane. Cred că aș putea să mă duc acum și o să încerc să dau niște damage, așa de final, dacă reușesc să prind și damage. Na, vezi că dă hyper. E ok, e ok, măcar nu m-a nimerit pe mine. Mort? Ah, m-au 2%. Bă, măcar am contribuit și acolo cu damage-ul meu. Și asta este win. Ar trebui să fie un win, categoric. Da, m-a dus rush direct, nu a mai fost nevoie de mai mult, GG. Aici m-a ajutat foarte mult echipa, bravo lor. E decent, pe duo chiar e decent. Pe Brawl Ball e destul de bun în opinia mea, cel puțin mie care îmi place game mode, aici s-ar putea să fie părere împărțită. Și la Gen Grab, din nou un brawler foarte bun. Acum să vedem la Bounty însă, la Bounty sunt curios. N-am apucat să testez la knockout, dar sunt curios la Bounty măcar cum va fi acest brawler. Eu zic că va fi destul de bun, având în vedere că e de suport la Bounty, e nevoie de așa ceva, zic eu. Ne-a trădat Rico, efectiv. Rico a fost complet degeaba. 0-5. Am făcut statistici mai bune decât Rico. Bun, și am revenit în trofee. Suntem la ultimul match din nou. A fost nevoie să intru puțin cu random cât a luat Daniel, o mică pauză. Avem Edgar, nu-mi place deloc. Avem și noi Edgar în echipă, dar avem Edgar la adversari. Sper să fie mai bun Edgarul nostru. Ok, Sergiul ăla e cam botalainen. Bun. Bun, Edgarul nostru s-a bătut reciprocul ăla. E aici, nice. Hai că Sergiul lor e bot și putem farma pe el stele. Mi se pare crazy faptul că la 1000 de trofei în jocul ăsta sunt boți. Mă bucur, ce să zic. Nu mai voiam să mai dau încă un match în care să dau full tryhard. Pentru că cred că am înțeles brawlerul ăsta deja și îmi place foarte mult. Personal e unul din cei mai buni brawler din joc, dar clar nu e cel mai bun, dar e bun. Are foarte multe aturi, sări. Sau? E ok, bravo. Gadget and a heal. Ok, trebuie să o batem pe Tara și cred că suntem cu meciul securizat, ca să zic așa. Bun. Hai că avem un main Edgar care nu e chiar atât de... E mai mult main Edgar în adevăratul sens al cuvântului. Pot să o bat pe Tara. Bun, și mai avem un kill. Suntem la ultimul kill și Tara va fi ultimul kill? Da, este ultimul kill și GG. Bravo Daniele, alături de Daniel, Tier Maxim pe Jae Young. Cred că așa îl cheamă, nici nu sunt sigur dacă zic bine numele. Avem din nou tot contul Tier Max. Ăsta a fost clipul, sper că v-a plăcut. Ăsta e brawlerul Jae Young. Uitați de like, share și subscribe cu butonul activat. Scrieți în comentarii părerea voastră despre el și dacă mai aveți vreo altă idee de clipuri și ne vedem pe data viitoare. Până atunci, toate cele bune, să ne auzim cu bine!